Acum când ați verificat deja partea tehnică a videoclipurilor, a imaginii și a sunetului, trebuie să atrageți atenție la partea legată de conținut. Cursul dumneavoastră trebuie să se bazeze pe câteva criterii și caracteristici. În primul rând, cursul trebuie să aibă un titlu scurt și specific. Titlul trebuie să exprime cu precizie conținutul cursului. Descrierea cursului trebuie să fie bine elaborată. Utilizați pentru asta cuvinte cheie din cuprinsul cursului. Folosiți o exprimare simplă și ușor de înțeles pentru studenți. Cursul trebuie să aibă minim 30 de minute de conținut video, adică o împărțire minimă a cursului pe 5 capitole. Cuvintele și textele trebuie să fie sincronizate cu imaginele video. Profilul instructorilor trebuie să conțină poza de profil și un scurt curriculum. Folosiți un vocabular simplu, evitați așa numitele sunete de legătură precum pentru a crea o atmosferă prietenoasă și potrivită procesului de studii, folosiți în tonul vocii entuziasm, energie și zâmbiți după caz. Astfel, cursanții studiază cu mai multă atenție și plăcere. Folosiți o pronunție clară a cuvintelor și utilizați pauze pentru a sublinia punctele importante din curs. Nu uitați! Aveți libertatea de a crea conținutul în felul în care simțiți că trebuie să o faceți, iar respectarea unor reguli de bază vă vor ghida și vă vor ajuta în crearea unui curs valoros și foarte util.